Hai, domn bucătar! Pe YouTube, direct! Auzi, ce știi să pregătească om aici? Stai mă, cât să ia la tine. Mi-a zis față. Buzatul bucătar. Mergi, rimează. Ia! Hai, stai acum, frumos! Ce mă, maestru bucătar, mă, în arta culinară ăsta i-a rupt în două. Maestru Betiu. Să-mi bată cu napă. Filmul ăla, mă, maestru Betiu.